Salut și bine te-am găsit! Aici Dan Munteanu, autorul seriei de episoade Idei atipice și transformare personală. Dacă ești în viață, ești într-o continuă schimbare, mereu te transformi, mereu devii cea mai bună versiune a ta, sau cel puțin îți dai silința să mergi în această direcție. De aceea, uneori ai nevoie de suportul unor mentori, suportul unor persoane care au trecut prin experiențe similare cu cele care ar putea să te ajute în transformarea ta personală și, dacă vrei, poți să mă consideri un fel de mentor virtual, deși mi-ar face mult mai multă plăcere să te mentoricesc în persoană sau telefonic, deocamdată aceasta este opțiunea pe care o avem. Dacă ești la nivel avansat cu transformarea personală, poate aceste episoade îți pot servi ca o reamintire a unor concepte pe care tu deja le știi, pe care le-ai asimilat, iar dacă ești la început cu transformarea ta personală, foarte bine, deoarece episoadele pe care le urmărești, pe care le asculți, sunt făcute în așa manieră încât să fie cât mai ușor de asimilat și de înțeles conceptele transformării personale. Mă străduiesc ca prin aceste episoade să te ajut să îți faci un pic de ordine în gânduri, deoarece este foarte important să ai un pic de claritate mentală, să știi ceva mai clar direcția în care să mergi. E un lucru despre care aș vrea să vorbesc astăzi și anume arta sau curajul de a fi tu însuți. Și ăsta nu va fi un episod prin care să ridic în slăvi cât de important este să fii tu însuți într-o lume în care vrea să te conformeze, într-o lume care vrea să te standardizeze și vrea să te facă la fel ca ceilalți, care vrea să te uniformizeze. Nu voi ridica în slăvi ideea de a fi tu însuți, deși personal cred că e extrem de important să fii tu însuți, dar o să-ți atrag atenția de ce uneori acest sfat, împreună cu sfaturi legate de a fi tu însuți, poate să fie o capcană sau poate să fie un sfat dăunător dacă nu ești atent. Fii tu însuți, fă ce spune inima ta, fă ceea ce-ți place în viață, alege o meserie care îți place și așa mai departe, tot pachetul acesta de sfaturi și de gânduri legate de a fi tu însuți. Dacă ai urmărit, ascultat episoadele anterioare, vei vedea că îmi place să vorbesc despre visul personal. Și asta e din cauza că recent am citit o serie de cărți pe tema măestriei toltece. E o serie de cărți scrise de familia Ruiz, Don Miguel Ruiz, Don José Ruiz și mai e un Don Ruiz, dar nu mai știu exact cum se numește. Și dacă mă vei auzi vorbind des despre visul personal, să știi că din cauza asta, e din cauza cărților citite în ultima perioadă, hai să vedem în primul rând de ce este atât de greu să fii tu însuți. Sfatul este unul foarte simplu, fii tu însuți întotdeauna, dar până la urmă ce înseamnă să fii tu însuți? Să fii în felul tău unic în care ai venit pe această lume, să îți asumi în fiecare moment identitatea proprie, să îți asumi preferințele, asta îmi place, asta nu-mi place. Ce înseamnă să fii tu însuți? Vei vedea pe măsură ce avansăm puțin cu ideile că există foarte multă nevoie de a conștientiza anumite lucruri înainte să poți să fii tu însuți pe deplin. Și primul lucru pe care vreau să-l conștientizez este că atunci când spui să fii tu însuți, înseamnă să îți asumi cine ești tu cu adevărat. Ei bine, prima mea întrebare este, de unde știi cine ești tu cu adevărat? Cine ești tu de fapt? Care este identitatea ta? Sigur, îți cunoști numele, îți cunoști adresa, îți cunoști domiciliul, îți cunoști părinții, îți cunoști familia, rudele, prietenii, colegii de școală sau poate de facultate sau colegii de lucru, dar spune-mi, toate aceste lucruri sunt ce te fac pe tine să fii tu? Adică acestea sunt identitatea ta adevărată? Dacă stai puțin să te gândești, toate aceste lucruri sunt determinate de faptul că te-ai născut din familia în care te-ai născut, în contextul social în care te-ai născut, adică înconjurat de oamenii în preajma cărora te-ai născut, și un lucru la care vreau să fii atent sau atentă este că toate aceste elemente care aparent dictează sau îți dau un indiciu cine ești tu cu adevărat, toate acestea sunt complet aleatorii, adică sunt pur întâmplătoare, sunt pur șansă.
și o spun cu scopul de a te face să conștientizezi ceva, nu cu scopul de a te face să te simți mai mic sau nesemnificativ. În exact același fel puteai să te naști având alți părinți și crescând într-un context socio-economic, social, complet diferit. Și atunci identitatea ta ar fi fost cu totul alta. Care este cu adevărat identitatea ta? În momentul în care îți dai seama cine ești tu cu adevărat, doar în acel moment îți poți propune să fii tu însuți sau însăți în totalitate. Nu poți să fii tu însăți sau însuți atunci când nu știi în profunzime cine ești. Nu e de ajuns să cunoști cum te cheamă, ce preferințe muzicale ai, cu ce fel de haine îți place să te îmbraci, care sunt brandurile pe care le preferi, cine sunt părinții tăi, cine sunt prietenii tăi, cine sunt dușmanii tăi, pentru că și aceia sunt parte din identitatea ta. Nu este suficient să cunoști doar aceste lucruri ca să știi cine ești cu adevărat, în profunzime. Poți să știi la un nivel superficial. Toate acestea sunt lucruri valide, adică sunt valabile, au o anumită importanță, dar identitatea ta reală se ascunde undeva dincolo de suprafață. Toate aceste lucruri țin de suprafață și nu o spun ca și cum ar fi ceva rău, dar există ceva mai profund, un aspect al ființei tale care e în adâncime, e în profunzimea minții tale, e undeva adânc în esența ființei tale. Și înspre acest aspect al existenței umane vreau eu să te îndrept prin acest episod și prin multe alte episoade în care vorbesc despre transformare personală. Cine ești tu cu adevărat, în esență, în profunzime, în adâncime? Nu e nimic greșit dacă nu poți să răspunzi la această întrebare acum, dar vreau să-ți atrag atenția că atunci nu poți să fii tu însuți cu adevărat, pentru că tu însuți este ceva profund, este ceva care ține de adâncimea ființei tale și nu ține de Adidas și brandul pe care îl preferi pentru hainele tale. Ține poate în proporție de 0,3%. Fii tu însuți întotdeauna. Hai să spun de ce este greu sau complicat să fii tu însuți întotdeauna. Trăim în societate, da? Suntem înconjurați de mii, milioane de visători, fiecare cu visul său personal, fiecare trăiește în filmul său, fiecare este actorul principal în visul său. Uneori ajungem să fim actori întotdeauna cu roluri secundare în visul altor persoane. Și nu întotdeauna felul în care alte persoane ne văd pe noi reflectă cu adevărat cine suntem noi de fapt. Poate că uneori alegem să jucăm un rol pentru altcineva pentru a nu-l supăra, fie pe mama, fie pe tata. Alegem să jucăm un rol, alegem să arătăm ceva ce poate nu reflectă cu adevărat cine suntem noi. Și dacă practicăm această artă a disimulării suficient de mult timp, ajungem să ne pierdem în acel rol, ajungem să ne identificăm complet cu acel rol, gen rolul de copil bun. În momentul în care tu începi să crezi despre tine că ești un copil bun, ajungi să faci această afirmație, eu sunt un copil bun sau eu sunt un om bun, ajungi să o faci parte din tine. Ființa umană este complexă. Fiecare om are atât spectrul pozitiv al calităților, atributelor, al trăirilor, simțirilor, cât și spectrul negativ. Suntem învățați de mici copii să suprimăm acele aspecte care sunt aparent negative, gen lenea, gen furia, gen ceva care merge împotriva convingerilor generale ale societății în care trăiești, ale societății curente. Deși în ziua de azi e mult mai multă toleranță, mai multă permisivitate, sunt anumite lucruri pe care nu le poți face cu ușurință în public sau nu sunt văzute cu ochi buni. Și atunci când tu te pierzi în acel rol de copil bun, care în esență este o masca de copil bun sau masca de om bun, masca de o ființă umană bună, uiți că ai și o parte care acum ajungi să-i spui partea întunecată, dar în care se ascunde și o altă latură a identității tale, se află alte trăsături, alte aspecte ale identității tale care fac parte tot din tine. Și atunci când tu spui că ești un copil bun și vii cu afirmația fii tu însuți întotdeauna, ce înseamnă asta? Înseamnă să fii un copil bun întotdeauna? Înseamnă să alegi să fii bun atunci când cineva îți face o nedreptate, când cineva îți face răul, când cineva îți ignoră barierele personale în mod repetat? Ce înseamnă să fii tu însuți în aceste situații? Înseamnă să pleci capul, să întorci obrazul? Sau înseamnă să
faci ceva care poate nu se potrivește cu masca de copil bun. E la alegerea ta, nu există o alegere bună sau greșită, există alegeri cu consecințe. Unde vreau să ajung? Trăim într-o mare de visători, într-o mare de visuri și, fără să ne dăm seama, preluăm în mod subconștient de la ceilalți felul în care ei ne văd. Se întâmplă în mod automat, e ceva ce mintea umană s-a dezvoltat să facă în mod automat, să preia informații și semnale de la cei cu care trăim, de la cei cu care împărțim același spațiu fizic, fie că e vorba de aceiași oameni în bloc, fie că e vorba de colegii de la serviciu, fie că este vorba de anumiți oameni cu care ne intersectăm des, colegii de liceu și așa mai departe. În mod automat preluăm de la ei ceea ce aș numi eu filtre. Filtrele prin care vezi lumea, filtre prin care vezi realitatea, filtre prin care un fel de lentile prin care ajungi să vezi lumea. Și ca exemplu, eu țin foarte mult la curățenia mea interioară, curățenia mea mentală și periodic practic anumite tehnici și metode de purificare interioară, gen meditația, gen focalizarea pe subiecte care invocă starea de bine, care aduc lumină, curățenie interioară, curățenie și puritate sufletească. Periodic fac curat în gândirea mea, în mintea mea. Există nenumărate metode și tehnici prin care poți să faci acest lucru. Dar mi se întâmplă de câteva ori să stau la povești cu câte o persoană și să preiau filtre de la acea persoană, în mod inconștient. Practicând meditația de ani buni, sunt foarte atent, observ foarte ușor când se schimbă filtrele mele personale, când felul în care văd lumea începe să fie diferit de modul anterior, modul meu obișnuit de a vedea lumea, pe care prefer să văd lumea prin lentilele curățeniei interioare. Mai multe despre asta poate altă dată. Dar observ cum filtrele mele mentale se schimbă, se colorează în mod diferit și apar altfel de manifestări, dacă e să folosim legea atracției, apar altfel de manifestări în realitatea mea, gen, în mod normal foarte rar mă intersectez cu salvări și cu sirene și cu oameni căzuți și răniți. Dar mi s-a întâmplat săptămâna asta să stau la povești cu cineva, după care la scurt timp m-am intersectat cu cineva care era căzut pe jos, lovit la cap. Sau există zile când, după ce mă întâlnesc cu cineva, care știu că petrece mult timp uitându-se la știrile de la ora 5, observ foarte multe salvări în realitatea mea. Și știu că nu sunt filtrele mele, ci sunt felul în care acea persoană vede lumea și eu doar preiau acele filtre. Unde vreau să ajung cu chestia asta? Vreau să ai un pic de răbdare, pentru că este relevant pentru tine. Cum poți să fii tu însuți în momentul în care felul în care vezi lumea, lentilele prin care vezi lumea, le preiei de la multe alte persoane cu care te intersectezi în mod repetat? Cine ești tu cu adevărat atunci când identitatea ta și felul în care te vezi tu pe tine îți este influențat atât de puternic de oamenii din viața ta? Și o să merg și cu un pas mai în față și voi afirma că identitatea noastră există doar ca funcție de relațiile pe care le avem cu ceilalți oameni. Cine suntem este strict determinat de relațiile predominante din viața noastră. Identitatea noastră este o funcție a relațiilor umane pe care le avem. Așa, și ce-i cu asta? Păi, dacă tu ai fi singurul om de pe această planetă, cine ai fi tu? Ai fi bun? Ai fi rău? Dacă ai sta să te gândești puțin la acest lucru, îți vei da seama că a fi bun în raport cu ce? Eticheta de bun și eticheta de rău este foarte puternic influențată de contextul social și cultural în care existi. Societatea dictează ce e bun și ce este rău, în mare parte. Atunci când în jurul tău nu mai există oameni și reușești să te conectezi la starea de prezență, de conștiință pură, clară și imaculată, tu, la nivel de identitate, nu mai existi. Există doar conștiința pură. Există doar percepția a ceea ce este. În momentul în care mintea, creierul tace și dialogul interior dispare, tu rămâi doar cu conștiința pură. Rămâne doar conștiința pură. Nu mai există un tu, nu mai există un eu. Există doar starea de trezire, există starea de percepție, 100%. Dacă nu știi despre ce vorbesc, îți recomand să practici meditația dimineața și seara, câte 15 minute pe zi, timp de 3 luni. La sfârșitul celor 3 luni, îți recomand să-ți consulți medicul stomatolog pentru a vedea dacă
dacă ești în regulă cu dinții. Lăsând stomatologia deoparte, ce vreau să spun este că avem o identitate doar pentru că avem nevoie să interacționăm cu ceilalți oameni. A fi tu însuți merge mai departe decât identitatea pe care o folosim, acel ego pe care îl avem în raport cu alți oameni. Eu sunt bun, eu nu sunt rău, eu sunt cu minte, eu sunt ascultător sau nu, eu sunt rău, eu sunt obraznic, eu sunt nesimțit. Toate acestea pot face parte din identitatea ta, dar a fi tu însuți înseamnă mult mai mult decât asta. A fi tu însuți înseamnă să descoperi acea dimensiune adâncă, abia perceptibilă a ființei tale, care se află dincolo de aceste etichete, dincolo de aceste cuvinte, pentru că sunt doar cuvinte, dincolo de emoțiile tale, pozitive, negative. Înseamnă să devii conștient sau conștientă de întreg spectrul ființei tale, de întreg spectrul uman al existenței tale, care este mult mai profund decât eu sunt, eu nu sunt. Asta îmi place, asta nu îmi place. E doar o invitație ca să mergi în profunzime, ca să explorezi ce înseamnă a exista în profunzime. Pentru că a exista ca și om, ca și ființă umană, înseamnă mult mai mult decât a gândi. Înseamnă a fi. Oricât de banal sună chestia asta, a exista înseamnă a fi. Și uneori uităm ce înseamnă să fim noi înșine. Uneori credem că a fi noi înșine înseamnă să fim ce ne spun alții să fim sau ce cred alții despre noi și totul se întâmplă la nivel subconștient și uneori la nivel atât de subtil încât ne e foarte greu să ne dăm seama cum alții proiectează anumite lucruri asupra noastră și noi, din nou, fără să ne dăm seama, acceptăm acele adevăruri nerostite, acele adevăruri din umbră, ca fiind adevărul nostru. Doar cu o practică stabilă, de termen lung, a meditației, a clarității, a curățeniei mentale, îți poți da seama când aceste lucruri se întâmplă. Îți poți da seama când, fără să vrei, ai acceptat proiecțiile altora asupra ta și uneori aceștia sunt chiar părinții și mai ales cu părinți care au crescut într-o epocă, într-o eră, cum a fost comunismul, există foarte multă frică și foarte multe proiecții ale acestor părinți asupra copiilor lor vin din frică, din nesiguranță. Uneori aceste lucruri te pot împiedica în procesul tău de evoluție, de transformare personală. Și atunci ce e de făcut? Claritate, răbdare. Pe măsură ce descoper și eu mai multe lucruri, le voi împărtăși cu tine. Dar cu siguranță meditația și conectarea cu sinele interior, cu sinele tău real, este una dintre prioritățile în misiunea asta de a descoperi cine ești tu cu adevărat, ca să poți spune la sfârșitul zilei că ai fost tu însuți cu adevărat sau tu însăți. Descoperă cine ești tu în profunzime. Când ai timp, sondează în adâncurile ființei tale. Stai tu cu tine, ascultă-te. Ascultă ce vine din interior, ascultă acele impulsuri care vin din profunzimea ființei tale și care au un glas și acel glas nu e întotdeauna rostit prin cuvinte, ci e rostit prin altceva, un limbaj mult mai intim, mult mai personal ție, un limbaj pe care tu îl poți înțelege, un limbaj croit special pentru tine, pentru mintea ta, pentru subconștientul tău, un limbaj propriu, prin care tu poți comunica cu sinele tău real. E o adevărată călătorie să descoperi acel limbaj, e o adevărată explorare să descoperi limbajul prin care sinele tău real încearcă să comunice cu tine, e o adevărată provocare și necesită multe experiențe prin care să treci ca să-ți dai seama de anumite tipare care ți se întâmplă și să-ți dai seama că întotdeauna subconștientul tău încearcă să comunice cu tine, să-ți spună anumite lucruri pe care dacă nu ești pregătit să le asculți sau dacă nu ai încă abilitatea de a înțelege acel limbaj, nu le vei putea lua în considerare. Subconștientul tău comunică în permanență cu tine. Îți trimite mici simboluri, îți trimite mici întâmplări, mici informații prin care să te facă să înțelegi anumite lucruri. Să fii tu însuți în ziua de azi este provocator. De ce ai vrea să fii tu însuți? Pentru satisfacția pe care ți-o aduce să fii tu însuți. Să știi că, deși toți erau împotriva ta, ai ales să asculți de vocea aceea interioară,
zic voce la nivel metaforic, ai ales să asculți de acea inteligență interioară din tine și să asculți de felul în care îți comunică anumite informații și ai ales să ai încredere în acea voce, descoperă ce înseamnă să fii tu însuți mai întâi și abia după aceea vei putea să fii tu însuți. Dan Munteanu, Over and Out. Dacă ți-a plăcut, lasă-mi un comentariu, abonează-te la canalul meu de YouTube, folosește linkul de donații pentru a lăsa o mică atenție, o cafeluță pentru Dan și ne auzim data viitoare. Dacă ai sugestii, ce subiecte ți-ar plăcea să mai abordez, lasă-le în comentariu și eu le voi lua în considerare pentru înregistrările următoare. A fost ora exactă, Ora Munteanu.